Și cel mai frumos loc din insula Coș este satul Zia. Când localnicii ne-au spus mergeți neapărat, am fost cam sceptic ce poate să ofere un sătuc și sincer să vă spun, chiar merită să faceți o escală. La 20 de minute de mare veți găsi raiul de pe pământ, cel puțin aici, pe această insulă. Multă verdeață, multe flori, restaurante tipice, balcoane, de unde aveți o priveliște absolut splendidă. Calispera!